ce se întâmplă pe trezi. Am luat și eu aplicația asta și am început să pun acolo niște poze din clipuri înainte să le pun puii mei, știi? Și am ajuns la poza asta cu mașina roz, adică doar ce-i duse mașina lui Teo. Și acum mă gândeam, hai să pun și eu o poză cu mașina pe aplicația asta, să vadă lumea ceva din clip înainte să-l postez, că poate, nu știu, le trezesc interesul sau ceva de genul. Și la postarea asta a dat rethread sau nu știu cum e, a dat share Iorga și a zis, mie, te susțin și mi-am luat husă mobil, Fox, de-aia, adu-mi-o mie. Cumva m-am simțit prost că, băi, ar fi ieșit un clip fain să fi cumpărat eu o mașină, dar mașina o dădusem deja. Și am răspuns la asta și am zis că, băi, cumpăr eu altă mașină roz, că i-a zis că vreau o mașină roz, dacă faci 100k înaintea lui Adrian elicopterul de luptă. Păi a zis Adrian elicopterul de luptă și dacă fac eu 100k primul mie, mie Logan low, i-a zis, hai să încep primele, nu știu, jocuri de pe trez. Și am pus fix thread-ul ăsta și am zis, băi, gata, i-am dat drumul. Primul care face 100k, de aici îi cumpăr mașină. Păi am zis și eu că, bă, să mă rezvăi de un valoare spuse, mai ales că avem și reducere acum. Cum cred că postez clipul ăsta de Crăciun și nu e nici direct la fabrică acum, dar de-aia avem reduceri bune, dar le trimitem noi când se întoarce lumea la fabrică să poată să le facă, pui mei. Și să băgați numai codul ZBR20 când verificați mașini, că mă băgați în pagubă rău de tot cu aplicația asta. Băi, real vorbind, eu terminasem toate clipurile pe anul ăsta, nu mai aveam niciun ban de cheltuit și aproape că nu mai aveam niciun ban, mai aveam ceva strâns și așa să mai fac și o sărbătoare, să mai pui mic. Acum problema e că nu știu cum drecu, ei aveau vreo 35.000 de followeri aseară și acum au 75.000. Adică de unde dracu mai venit 40.000 de oameni pe aplicație? Eu simt așa un finez, dar dacă m-am mâncat în curs să zic că o dau la primul care face 100k, asta e ce dracu să fac. Cred că e totul real. Am dat follow tap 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 masiv pentru că a spus Bâr că dacă fac 100.000 de urmăritori înaintea lui Adrian, băiatul ăla de la Betoane și de la Budea asta de acolo, dacă fac înaintea lui că îmi cumpăr o mașină roz. Hai, tap tap tap. Vreau să mă dezic public de Iordana Maria, care a declarat război pentru ce? Pentru niște fiare, care noi ne înțelegeam foarte bine, dar asta e. Fiarii ne-ar despărți. Să vedem cine ajunge primul la 100.000 și ia mașina de la zbâr. Asta doarme 7, 8, 2 pe ore și atunci a rupt numai postări. Fac 100.000 de urmăritori înainte animalului ăsta ia fără scrupule care se comportă ca și cum nu ar avea familie, pentru că eu am 15 postări pe total și el a postat 78 numai astăzi. S-a jurat pe familia lui că nu mai lasă telefonul la jos de mână când respiră și postează. Dacă îi cere screenshot, cât timp a petrecut pe aplicația asta, apare numărul de la ambulanță. Pare rău că n-am vândut-o pe Iorgana Maria în emisiunea Bass House, când toată redacția mi-a spus vindo, vindo și m-am spus nu, că acum ce, să întoarcă armii împotriva mea, să-mi pună pușca la cap pentru o mașinuță roz din partea lui Andrei Zbu. Follow masiv la acest cont și țapța. Share copilinc. Deci nu s-a terminat anul pentru noi, mai trebuie să cumpărăm o mașină. Păi a făcut 100.000 pe... A, te uitam! Nu s-a terminat clipurile pe anul ăsta. Nu cred. Nu luăm pauză. Nu, te-ai uitat pe trezi. Păi și mai cumpărăm o mașină? Da. Ce ai vrea, Logan? Băi, eu vreau să iau la cine câștigă, nu mă interesează. Și ai văzut ce s-a întâmplat aseară? Ceva, un bot între ceva elicopterul. Primul care face 100.000 trebuie să-i cumpăr mașină. Ok, deci team Iorga sau team elicopterul? Elicopterul, îmi pare rău, Iorga, chiar ar trebui să țin cu fetele, dar nu știu, mi-e drag mult Adrian ăsta. Tu cu cine ții, cu Iorga sau cu elicopterul? Eu țin cu elicopterul, că e din branșa mea și n-am cum să țin, e student la academie. În curând o să iese ofițer și țara are nevoie de oameni ca el, care sunt guralic, dar în același timp spun lucrurile adevărate. Bă, eu zic că el le gândește, eu zic că el mai face pe prost. Domnul meu chiar e smart. E super smart. Ticu e genial. Eu m-am văzut cu elicopterul numai o dată în viața mea și atunci a fost super de treabă, super Caterinca, pe glume, pe toate astea. Și eu odată m-am văzut și, mă rog, mi-a furat un milion, dar e de înțeles. Auzi, dar tu ai fost la academie de asta să devii polițist? Nu, eu am făcut șumala și facultate. Păi și ce părere ai de ce a zis elicopterul de... A mințit ceva în toate chestiile astea? Din partea Academiei de Poliție nu a fost recunoscută absolut nicio vină. 150 de studenți au fost spitalizați pentru toxinfecție alimentară. Poate să spună cineva că n-au fost ghermii mâncare? Ok, deci am ajuns la reprezentanța Dacia și am văzut că aici, uite, vehicul de ocazie Dacia Duster 2, 16.100 de euro, câți kilometri scrie? 56.000. Mamă, are seria pe car vertical, să vedem dacă a avut vreo daună, vreo belea, vreo ceva. Sunt curios, ce mașini vinde Dacia la ocazie, frate? Cred că e. Hai să vedem, a descoperit că e Duster. Bine, el are Renault Duster, nu știu care e faza. Ori avea vreo combinație pe la seriile de șasiu, pe la ăștia, știi? Vă las și vouă link-ul în primul comentariu dacă vreți să mai verificați o mașină, să vă cumpărați una sau ceva. Știți voi că singurele coduri care mai sunt valabile sunt ZBR și ZBR20. Hai să vedem acum ce ne dă despre Duster-ul ăsta la ocazie.
N-a arătat nimica. Ia uite intrări în service, cere. Dar aveți grijă că uitați aici ce Logan voia să-și ia un prieten care a avut kilometri dați înapoi. Și uitați aici ce daune a avut. Deci aveți grijă, mai bine verificați o mașină înainte să o cumpărați ca să nu dați de daune de genul ăsta. Da, astăzi încolo o să fim ca doi barbugii, o să ne dăm frec în gură sub un covor cu răpirea din serai atașat pe perete lângă o sobă, pentru că voi face orice pentru o mașină roz. Voi accepta orice participant la bas sau îți dau leak la câștigător, mă doare și el ia ce-mi face ăla. Intră cu metri, poți să scrii și buteasa pe ea deja. Ce de mai am o 10.000 de inch și gata, am luat-o. Ziua, m-am trezit acum în timp în care pervestul ăsta a pus 48 de thread-uri la număr, așa că o să-mi trimit mașina la colantat, că nu se poate schimba. Fetițo! Fac 1000 de ce ai, mă, n-ai loc de mine? Fac 1000 de kilometri la Loganul alou până te scoli, până te trezești. Îi fac brodajul, vorba la o fată în comentarii. Ok, deci competiția s-a terminat. Adrian Elicopterul de Luptă are 102.000 de followeri și Iorga are 91.000 de followeri, ceea ce înseamnă că Adrian Elicopterul a câștigat ajungând primul la 100.000 de followeri. Domnul Adrian Elicopter de Luptă a câștigat concursul. Acum, hai cu follow să vedem ce Logan îi cumpărăm. Aveți timp 24 de ore din momentul ăsta. Dacă fac mai puțin de 50.000 de followeri, îi cumpăr primul model. Dacă fac între 50.000 și 100.000, îi cumpăr modelul al doilea. Și dacă fac peste 100.000 în 24 de ore de când am pus eu postarea asta, îi cumpăr modelul al nou. Primul model nu îl cumpăr, chiar dacă nu fac 50.000 de followeri, nu mă interesează, i-am pus așa pentru râsuri. Sincer să fiu, nu știu de ce dracu am făcut asta. Și am intrat la Iorga pe profil și am văzut cel mai trist lucru din lume. Uitați aici. Dați seama cât regretă spăr faptele lui acum de la niște resurtă pe internet. Acum trebuie să cumpere o mașină unui om sigur are post not clarity de ăla. Zice, bă, dar ce mi-a trebuit mie resuri azi noapte? Înțeles, mașina ați luat-o de nouă? Da. Înainte să vedeți ce Logan i-am cumpărat lui Elicopterul, bag aici o promovare plătită. Bine, vorba vine că plătită, că e plătită de mine. Eu ies cu bani pe minus după video-ul ăsta, dar mai încerc și eu să ies puțin din gaură. Și că am băgat reduceri la noi pe site la MobileFox. Dacă ai primit un telefon nou de Crăciun și vrei să-l protejezi și să-l păstrezi ca nou, intră la noi pe site și alegeți husa cu modelul preferat și ai și reducere. Și dacă ții husă și folie de sticlă, ai asigurare de la noi timp de un an de zile. Dacă ți se sparge telefonul, noi îți schimbăm ecranul cu unul Apple original. Bifezi acolo ProCare și înregistrezi telefonul pe site. În rest, să știți că merge să cumpărați și pentru telefoane mai vechi, deci nu e neapărat să fie cumpărate Crăciunul ăsta, și pentru frați, și pentru familie, și pentru cine vreți voi. Intrați acolo pe site și aveți acolo toate ofertele. Mașina. Mașina. Mai exact în comuna Virguleasa, județul Olt. Bine, mersi frumos, la revedere. Bine, la revedere, o seară bună. La revedere. Știați că Adrian filmat tot timpul ăsta? Ok, deci a expirat timpul, contul meu nu a ajuns la 100.000 de urmăritori și mi-a pus cineva în comentarii o poză cu el și, bă, cum să nu-i dai un Logan? Așa că m-am oferit să-i ofer a doua șansă, mă rog, a doua șansă că oricum o să-i cumpăr Loganul, dar el încă nu știe asta. Așa că mai e puțin loc acolo să mai facem o caterincă ceva și o să pun un thread acum că trecem de la modelul 2 la modelul nou. Dacă ne dă leak, ne zice cine a câștigat acolo la emisiune unde a fost. Și vreau să văd acum dacă are de gând să ne spună sau vrea să zică pa-pa la Loganul nou. Și uite, așa a avut noroc Adrianu să trecem de la Logan Kel cu bările de plastic pe față și pe spate, fără tabletă și cu... Sau nu mai are noroc. Să vedem. Noi această mașină oferim unei persoane care după aceea mergem la el în alt județ, venim în București, filmăm un clip. Ideea e că tot am pornit de la o glumă, am zis că, bă, uite, dacă faci 100.000 de follower pe aplicația asta, îți dau Logan. Și a zis, da, bine, hai, și acum că am făcut, nu mai pot să mă dau înapoi. Ok, băi, nu știu ce vedeți în spate, dar am ajuns. Mai trebuie să scoatem banii, să-i numărăm, să vedem mașina și să plecăm. Gata, băieți, am ajuns și la Golan aici. 3317 km. Mamă, nouă! Băi, uite-mă cum arată pe aici! Băi, uite cum arată bordul ăsta! Mergem acum să numărăm banii și revenim după aia cu Loganul. A făcut bine, Tico, de 100.000 de follower, vrei să te mint? Ce înseamnă trezul? În stânga și în dreapta, spar banii lui tata. Bro, ai făcut mizerie la oameni în casă. Nu mă supăr, puteți să-mi schimbați, bro? Dar mă, te vezi, mă, dar vă rog că nu mai am ales bani. Da, hai, numărești tu pe aia să vedem cum îi numere. Nu știe să numere, dar a făcut bani la viața lui. 3,
4, 5, 6, 7. Uite cum e număr. 7. Și care boală pe ei. 11, 2. Bă, nu dai cu farurile astea. Zici că e Urus. Topurile are ca pe Aventador. Ideea lui Beata l-a făcut... Cui? V-ați uitat bătreți? Da. Adrian elicopter. Deci credeați că îl cumpăr, nu? Da. Deci, da. Deci ar fi fost dezamăgiți dacă nu îl cumpăram. Da. De unde ați apărut, mă? Eu, că ești că am făcut un meeting. Zici că-s fotbalist? Nu știți de pariu cu Adrian? Ba da, a. N-ai făcut 100 de mii. Ia uite aici. Asta e? Nu cred! Bă, m-așteptam să fii serios. Deci ați fi fost dezamăgiți dacă nu aș fi făcut asta. Dai seama. O să pară puțin cam ciudat, dar am pus acum ceva timp un thread că sunt în Pitești și elicopterul m-a întrebat dacă am drum la București, dacă pot să-l iau și pe el. Bă, ideea e că eu nu știu dacă el a crezut că am glumit sau nu cu Loganul, dar eu n-am glumit, dar nu o să-i spun până nu îl dau și îl dau mâine ca să fie lumină când filmez. Așa că mergem acum la Budea să mi-a dat o locație pe Wiz. 6 nuggets, un meniu mare dublu cheeseburger. Mai vreau 5 aripioare. McFlurry aveți? Vreau și eu două oferte de McPuișor cu cartofi. Ok, e următoarea zi. L-am lăsat aseară pe Adrian acasă. Sincer să fiu, sta cu el, cred că 3 ore în mașină. Super de treabă băiatul, tot ce trebuie. Doar că am aflat că m-a mințit. Și nu doar pe mine, pe toată lumea. Pentru că la un moment dat pe Tredi am zis că dacă vrea până la urmă Loganul nou, deși n-am făcut eu 100 de mii, să ne zică cine a câștigat emisiunea aia lui la care a fost. Și l-a zis cineva și a mințit. Și m-am supărat la maxim. Așa că m-am hotărât să-l trolesc puțin și mă duc să cumpăr o mașinuță de jucărie. Uitați, băieți, asta e Dacia pe care i-am luat-o. De-aia că el ne-a povestit aseară cât de mult îi place că e la poliție și toate chestiile astea. Pentru că pentru el este cu adevărat o pasiune. Nu știu dacă ați văzut treaba aia pe care a zis-o el pe internet despre Academia de Poliție. A zis că pe el a durut foarte tare pentru că lui chiar e pasă de treaba asta și vrea să facă chestia asta în continuare. Vrei să vezi mașina de-am luat-o lui elicopterul? Când? Acum. Așa, ticule, ce faci? Bine, pe ce și tu? Prima oară voiam să te întreb dacă tu crezi că toată treaba asta de pe Threads a fost pe bune. Eu cred că da. Crezi? Da. Așa că, că sunt prea sălbatici ai mei de pe Threads. Și a intrat în el, Loganu! Ok, și acum rămâne numai o singură chestie. Și anume faptul că, ți-am zis că dacă îl vrei pe ăla nou, ar trebui să ne zici cine a câștigat la emisiunea aia. Da. Și eu cred că n-ai mințit. Nu. N-am mințit. Am folosit o descriere perfectă. La final, când o să se aleagă câștigătorul... Păi nu s-a ales de dinainte să plecați? S-a ales, era vorbit, gen. Că de-aia am zis s-a ales, n-a câștigat ăla. Era vorbit. Da, frate, nu știu, gen, ideea e că... Faptul că ai zis acolo chestii și n-a fost cum trebuie, m-a făcut să iau un d-asta mai... Tot rău de tot. 4-4? Nu. Păi dar nu cap până ăsta, mă. Cum iau și eu pe uțăra încât la putea să ne... Ce mi-a luat, na? Nu știu ăsta, ce de cum n-are nimic. Bă, măcar n-ai venit degeaba. Păi, ți-ai bătut joc de om pe bune, rău. Până, dar nu credea că-i cumpăr mașină, de unde p***a? Ce mai fac primul la Porsche? Mor eu. Am lăsat acum, l-am încărcat. Eu am început așa ca o glumă, dar nu credeam că o să o luați în serios. Băi, ești prost, băi. De-asta nou ești nebun? Da. Mergi, e adevărat, mă? Da, băi. E adevărat, mă? Da. Băi, ești nebun la cap, băi, ești nebun. Băi, n-are cum cu ei, e ceva. Nu e cu ei. A băgat ceva pe el, n-are cum. Nu, absolut nimic. Asta e, știu, zic eu ce e. E mașină de faptă. S-a făcut o faptă mare rău de tot. Mi-a dat-o mie să mă oprească aici, pe centură. Nu cu ei, mă jur. Bine. Bă, cu ei, top rău de tot să fiu al record. Zici că am făcut meci de la pe TikTok. Da, zbâr. A pierdut meci oficial și a făcut provocarea. Cu Tomul și a făcut provocarea. Loganul este nou. A dat acolo 3 grupe din alea sanguine, cum ar veni. Logan mai vechi, Logan mai așa și așa și Logan nou. După părerea mea, este Loganul nou. Da? Exact. O să vezi că și câștigătorul o să se lege tot ce am spus. Adică nu am mințit. O să aud la știri oricum, Logan alb. La ora 5. Banca Transilvania spartă. Băi, ești nebun la cap. Și jante pe ea. Și cum arată așa. A dat și două fise, a dat și cu spumă un pic. Să mor eu. E rezervorul full. Auzi? Asta vreau să întreb.
Păi asta vreau să întreb. Îți mulțumesc frumos, Ticule. Uite, sunt recunoscător lui Andrei Zbâr, mă revanșez eu, nu nicio problemă. Dacă ei să se ia cu ăștia pe aici, pe Cosmopolis, vin și eu, mai împărțim din palme, deoarece cu cât mai mulți, cu atât mai puține palme, per persoană, per cap de locuitor. Și a făcut omul provocare, da? A dat leu pe final ăștia, am bătut-o pe Iorga, a dat leu la mânușă la ori 5, asta e, și a făcut provocare. Vreți de o tură cu ea? Da. Hai, da. Bă, cum e cu aia, e tot brudă, tot mă jur. Vedeți mă pe plajă la Budea să ce-i fac? Eu care sunt conducător de Logan de când am luat permisul, că avea un chimio un Logan, luam pe al lui un chimio și are și tata unul roșu. Nu știu, se simte altă mașina asta. Știi ce da. Trebuie să-i mai faci tu? Trebuie să-l faci tu low. Da, da hai, bă, zbâr, mi-a fost rușine să zic. Dar nu e low, tic, e hig, rău. Bă, dacă strângem, nu știu, 50.000 de like-uri la clipul ăsta în 24 de ore de când îl punem, da, facem o serie când tunăm Logan, noi punem bărif, punem colant, steluțe pe aici, toate nebunirile facem, dar să dați acolo cu like-urile. Da, să strângem sigur, îl pun pe thread, spun și-a făcut exact cum a spus. Bă, dar să mișcă tot brudul, tot, să fiu al dreptul. O să mă bucur foarte mult de mașină, în limita și cât a băgat zbur benzina. După... Mai vedem, mă orientez. Gen, sigur o să-i mai bag la un moment dat. Vezi că nu zice rău. Face frumos să fie la dracu. Îi pun un sticker cu Budeaza. Eu știi ce am zis? Moară fata lui dacă nu-l auzi un Logan top, dar îmi pune steaua pe el, îmi pune alea. Nu i-am zis să pună steaua pe el. Mă jur, dacă nu, așa am crezut, dar eu nu o luam. N-am avut. Adică n-am... o luam cum ar veni, dar nu plecam cu ea. Și am iau Răzvane, duo, Dumio, iau un spaclu, dăm cu un spaclu și o rezolvăm. Băi, tot vreau de tot zburule, mă jur. Mă bucur, frate. Bă, orice Logan luai cu aia, orice Logan gen și de la 1000 de euro, era top. Păi ce an e asta, mă, zbur? 2022. Nu e ultimul an, că n-are stema nouă. Dar n-are nimic cu aia. Au schimbat ei stema aia, aceeași mașină. Dar oricum stema e urâtă rău. Da, exact, și nici mie nu place. Asta e... Asta e clasă. Asta e tată. Da. Mă, dar cât e mult satul ăsta, satul cu ăsta? Păi nu, zice, ești în parcare aici. Ia lasă-te, Ticule, pe ea, să mor eu. Să nu. Să nu mor eu. Mersi. Nu știu de unde mă știu. Mă știi pe mine. Bă, da mă, am întrebat-o pe Iorga dacă vrea să vină cu mine când îți dau Loganul și ai zis că nu. Așa zici. Ofticoasă, da. Oare o să mai aibă farmec trezul ăsta după ce se termină concursul? Da, clar. Păi acum stai să vezi când îl fac low, când postez, când are. Are, că lumea oricum aștepta. Bă, eu cred că lumea era jumătate, nu știu dacă credea că iau sau nu. Nu bag între astea că nu mă ris. Nu mă ris de apartamentul ăsta. În Los Angeles. Mie să nu-i spar frungea la apartament. O treci pe numele tău sau la părinți? Pană. Nu, că n-am dus arena astea, să știi, să-mi pună să chestru. Mamă, să vezi când îl fac eu los, zice, să mor eu. Cum să uite după mașină, strălătele, o să fie primul Logan de să uite lumea după ea. Bă, dar arată tot rău de tot, mă jur. Bă, dar îmi pare rău că nu am văzut și noaptea să vezi cum se văd stopurile pe ea. Da? Deci că e Lamborghini, să-mi va f***e, te mint. Te-ai gândit vreodată că zbâr poate să-ți cumpere un Logan? Nu. Păi că am intrat cu japca așa. Poate nu, poate îl f***u în gură dacă nu. Unul dintre chestiile care a atârnat greu sau care a tras am fost eu. Da, da? Ți-am zis cu... Vă mulțumesc frumos. Cu academia. Vrei, sănătate. Zis, m-am dus la colegii mei la birou și te cunoșteau toți, știau toți. Mm-hmm. Și zic, bă, frate, hai să facem o faptă bună. Că păi stai, îl știa până și proprietarul. Da! Și ăsta da, de la care am luat mașina te știa. Da? Da. Ce, tot la televizor? Mamă, dacă sunt stopurile astea, mă ajung. Băi, mișto rău de tot. Băi, da, șmecher. Șmecher rău de tot. Știi ce nebuneam? Să-ți aspring. Nu avem nimic, cine aibă e mașină? Lamborghini. Dar vezi că miroase frumos, adică... Are 3000 de kilometri. Nu mai contează. Are 3000 de kilometri. Tot zici 3000, dar am vrut să zic... Wow, câți kilometri ai! Vă dau vezi că arată foarte vechi. Ce an e asta? Bă, 2022, că n-are stema. Da, mă, frate, ce? Ți-o folosești sănătos și cu... Mersi frumos, Madalin. Cu spor. Mersi, Ticule. Cu mare drag. Cine câștigă Basshouse-ul? Nu, glumesc, mă, glumesc. Zice că nu, nu, deci... Nu, știu cine, știu deci, cine. Am mințit și m-am supărat la maxim. Deci nu câștigă nimeni. La sfârșit... Câștigă Shelly! Băi, a fost o farsă, salut! Da. La sfârșit rămânem doi și pentru că nu vrem să ne cităm între noi, am făcut ca Hunger Games, am găsit niște mure în pădure, dar aia otrăvitoare, niște plante de alea. Da, am făcut ori ne dai la amândoi premiu, ori nu mai îl ia nimeni. Și a zis Shelly, stop!